Ai nu te dragui tu pe tine, ai te-ai dragi pe tine, păi, dar nu așa, mă, dar nu-i corect. Nu vezi aici. Ai boală, dar la ea. Poți să pui ăla din față, să duci în camera aia. Apoi să pui ăla din față. Mă, ce să pus, mă? Uite.